Hello, hello! Dragile mele balanțe, trecem la voi. Aici vorbim despre cei care aveți ascendent balanță sau cei care știți că vă cunoașteți, bineînțeles, harta natală, știți că aveți ascendent balanță sau dacă știți că depinde în ce zonă a hărții natale ai ascendentul. Da, am spus în introducere, dacă n-ați văzut introducerea, eu am explicat, mi-am făcut datoria, e de datoria voastră acum să căutați, să vedeți dacă într-adevăr berbecul vă cade în casa 1 sau pardon, în casa 7 sau vă cade în casa 6. Voi trebuie să știți. Dacă nu ascultați și casa 6 și casa 7, și atunci e probabil că va rezona cu voi într-un fel sau altul. Bun, hai să vedem. Din punct de vedere al lui Saturn și al lui Neptun, recent intrați în casa ta a, a 7-a, numai puțin că nu aveam aici în fața mea harta natală și trebuie să stau să o văd foarte bine. Ok, în ceea ce privește Saturn și Neptun, recent intrați în casa ta a 7-a, pun accent pe relațiile tale personale, pe căsnicie, pe colaboratori și aici ce vor pune în evidență este tot ceea ce are de văzut cu egoismul, pentru că berbecul, ca esență, să spunem așa, pe negativ are de văzut cu egoismul, pe pozitiv are de văzut cu curajul. În introducerea acestui material știu că este lungă, o oră și 30 de minute, probabil că a ieșit până la urmă, însă am descris multe fațete ale semnelor zodiacale și ale planetelor pe pozitiv și pe negativ. Rămâne ca voi să stabiliți, pentru că eu nu am de unde să știu cum funcționează energia berbecului în viața ta, în tine însuți, nu am de unde să știu dacă este o proiecție a ta sau dacă este partenerul tău de viață pe care îl ai. Poate fi. Deci rămâne la alegerea ta să mergi să cauți, să asculți explicațiile pe care le-am dat și să vezi unde rezonezi cu acest aspect. Acum, cu ce are legătură casa 7? Are legătură cu egoismul, comunicarea deficientă și neînțelegerile sau interpretările greșite pe care le faceți în legătură cu celălalt. Ori voi, pentru că e casa 7 o casă în oglindă aici, ne proiectăm în celălalt. Mereu spunem tu ești de vină sau celălalt spune tu ești de vină, da? Așadar, Saturn aici, odată cu intrarea lui Saturn pe 25 mai, ține minte sau du-te în urmă și vezi dacă nu cumva au început cum un pic mai ai început să vezi anumite realități sau un anumit adevăr, da? În legătură cu relația ta sau cu partenerul de viață. Probabil aici vorbim despre faptul că Saturn îți va arăta realitatea din relațiile tale și te va trece cumva prin acel examen de viață despre care ne vorbește Saturn, unde ți se va cere să faci eforturi și să îți asumi responsabilitatea, luând deciziile care trebuiesc luate, asumate, trebuie să-ți asumi să iei decizii în legătură cu ce se întâmplă în relația ta. Nu se mai poate susține situații sau relații, nu se mai pot susține relații de tot felul, da? Deci nu vorbim doar de relațiile de iubire sau de cuplu. Nu se mai pot susține relații unde există violență, egoism, toxicitate, unde se stă doar din obligație lângă un partener, da? E momentul să preiei frâiele aici ca un berbec, ca o energie de berbec, să pui piciorul în prag și să zici gata până aici. Cam asta este energia pe care o aduc aceste planete, pentru că te pun în evidență pe tine, să te iei tu pe tine, să te pui în evidență, pentru că și tu ești importantă în relații. Casa 7 este casa ta, a balanței, unde trebuie să existe echilibru între parteneri. Nu poate să existe niciun fel de unul este face ce vrea mușchiul lui și celălalt acceptă. Nu există așa ceva. În casa 7 n-ai cum să faci asta. Așadar, tu ar trebui să înveți să te comporți ca un berbec într-un fel sau altul, să știi să pui limite. Saturn este o energie care te ajută să acționezi ca un adult, să pui limite, să pui piciorul în prag. Pentru că e
posibil pentru unii dintre voi, dacă aveți relații cu probleme sau toxice sau cu violență, cu agresivitate, este foarte important pentru voi să luați decizia divorțului. De ce nu? E posibil ca mulți dintre voi să vă despărțiți. Acum, dacă vorbim despre cei singuri, pentru că poate exista varianta, acest berbec în casa șaptea poate să ne reprezinte genul de parteneri care te atrag. Balanțele sunt foarte atrase de berbeci, atenție mare, da? Sau de persoane care au o energie de berbec foarte puternică. Le plac oamenii înțepați, așa, femeile alea amazoane sau tupeiste, nu știu. Sau așa, care vorbesc mult ca mine, da? Și masculine, într-un fel sau altul. Nu neapărat îi plac masculine, însă îi plac să fie stăpâne pe ele, independente. Îți plac persoanele independente. Iar femeilor le plac bărbații ăștia macho alfa, care sunt ei așa cei mai tare din parcare. Atenție mare, pentru că aici Neptun și Saturn pe voi o să vă treacă prin examenul de maturizare și ca și cum o să intrați în relație într-un mod, nu o să vă mai dea voie Saturn și Neptun să intrați în relații într-un mod irresponsabil. Da? Dacă până acum ați făcut-o, de acum înainte, ca și cum gata, v-ați lins pe bot, nu mai aveți, da? Pentru că aici bărbații, de exemplu, sunt doar cu gândul la cuceriri. Aici ești îmbibat de acea energie de cuceritor, pentru că berbecul este un cuceritor născut. Vrei să ai la activ, să bifezi așa pe listuța ta tot felul de cuceriri pe care le ai, încercând să-ți demonstrezi sau vrând să-ți demonstrezi ție că ești un Don Juan sau un macho alfa, iar în cazul femeilor intrând în relații, da, celor singure mă refer, intrând în relații cu acei machos alfa de care se simt atrase extraordinar de mult, da? Băieții răi așa pe care, na. Acum, aceste relații n-au dus nicăieri. E ca și cum Saturn și Neptun vine să arate realitatea. Probabil au fost relații pline de violență, relații cu alte interese, de ce nu? Aceste planete te trec prin examenul maturizării. Examenul începe acum, până pe 13 iulie, când după aia începe să retrocedeze aceste planete, să se întoarcă înapoi în casa ta a șasea, însă până atunci ești supus cumva la examenul maturității din punct de vedere al relațiilor. La voi este specific pe relații. Acum, dacă vreți într-adevăr relații solide, va trebui să faceți eforturi reale pentru a învăța să vă asociați cu posibili parteneri lângă care să creșteți, să aveți relații sănătoase pe termen lung, unde să existe respect, unde să știți și voi și celălalt să vă impuneți limite când vă simțiți invadați. Ok? Aici vorbim de un proces de lungă durată, aici nu vorbim despre, ce știu eu, 2 luni de zile și gata. Nu, nu, nu. Saturn va sta în această casă ta. Eu am Saturn din naștere, să zicem așa, în casa șaptea, așadar. Um, Saturn va sta 2 ani jumate, în afară de cât stă acum, da, în această perioadă, iar Neptun va sta 14 ani, dragii mei. Așa că e un proces de lungă durată, nu e vorba de gata, vine Saturn, Neptun, mă trece prin examen, 2 luni, s-a terminat. Nu, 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 nu. Aici, nu. Aproape 3 ani de zile Saturn și Neptun 14. Bun. Fiind un proces de lungă durată, în tot acești ani, în toți acești ani e posibil, nu neapărat doar acum, unii dintre voi să vă despărțiți sau să rupeți relațiile, să divorțați și așa mai departe. Doar atunci când vorbim despre cei care aveți parte de violență în relații, da? Vreau să rămână foarte, foarte clar acest mesaj, că nu e pentru toată lumea. Dacă relația ta este super ok și tu, Saturn și Neptun vine aici să solidifice, vine să construiască, să o facă și mai solidă această relație. Jupiter părăsește casa ta a noua, unde a stat timp de 1 an de zile, unde probabil că te-a făcut să explorezi teritorii, nu știu, fizice, mentale, filozofice, de ce nu? Unii dintre voi poate ați trecut în acest an prin, nu știu,
Ați făcut și ieșiri în străinătate, de ce nu? Poate. Alții ați învățat multe lucruri din alte culturi. Dacă voi ați fost în străinătate, ați învățat multe din respectiva cultură, lucruri care de acum înainte vă pot fi de folos. Alții dintre voi poate ați fost prin lume, dar n-ați schimbat nimic. Alții dintre voi poate că ați făcut cursuri, facultate, terminați facultatea acum, începeți o viață nouă pentru că Jupiter intră în casa ta a 10-a. Aici vorbim despre faptul că unii dintre voi începeți o viață nouă, o carieră nouă, o nouă profesie, o vocație, poate v-ați găsit vocația în ultimii ani, da. Focusul tău se va muta pe această categorie de viață numită carieră, profesie, imagine publică și așa mai departe. Sau, hai să o numim așa, reputație. În casa 10 se vede și reputația noastră. Acum, aceste mesaje sunt subtile, pot fi pentru unii dintre voi în carieră, pentru alții dintre voi din punct de vedere al imaginii voastre. Depinde, rămâne doar la alegerea voastră să spuneți, dacă vreți, în comentarii, în ce arie acționează casa 10 pentru voi. E vorba de carieră sau de imaginea ta publică sau reputație. Jupiter mutându-se în casa ta a 10-a, focusul se mută, după cum am spus, pe acest aspect. Va sta un an de zile acolo și aș spune că are legătură și cu relația dintre tine și unul dintre părinții tăi. Acum, poate fi un tată foarte dependent emoțional sau dependent de tine într-un fel sau altul, sau poate fi o mamă care este foarte acaparantă, nu, cum se zice, ca să nu-i spun doar din nou să-i spun dependentă, ori depinde de tine din punct de vedere financiar, ori depinde de tine, nu știu dacă neapărat stă la tine acasă, mama, însă, într-un fel sau altul depinde de tine, da. Și unde există, pentru că aici avem o tensiune, da, între casa 10 și casa 7-a, există tensiune până pe 13 iulie, mai exact 15 aș spune eu, da, nu întotdeauna doar pe ziua în care începe să slăbească această tensiune. Aș spune că dacă atenția și focusul tău va fi pe carieră, pe unul dintre părinți, pe a construi ceva sau a începe o profesie nouă, tensiunea este ori între tine și unul dintre părinți, ori între tine și partenerul tău de viață, ori între tine între jobul tău și faptul că nu mai ai timp de partenerul de viață. Pot fi toate aceste lucruri diferă de la o varianță la alta, nu? Această tensiune este o tensiune de ajustare, adică e ca și cum trebuie să înveți să nu poți să ignori tensiunea asta, trebuie neapărat ajustată, să înveți să împaci și capra și varza, cel puțin până la jumătatea lunii iulie, da, luna viitoare. Uranus părăsește casa ta a 8-a și va intra în casa ta a 9-a. În casa 8-a, 6 ani de zile aproximativ, ți-a adus întâmplări neașteptate, intense, la nivel emoțional, la nivel sexual. De ce nu? Casa 8 este o casă sexuală. Unii dintre voi poate chiar ați trecut prin pierderea unui partener de viață, poate fi casa 8, ne vorbește despre moarte, poate fi moarte metaforică, poate fi moarte fizică, poate fi, da? Uranus vine cu lucruri neașteptate. Da, asta este, sunt lucruri care trebuie să le spunem, însă alții dintre voi poate ați divorțat într-un mod urât, încă mai aveți de împărțit probabil lucruri cu fostul partener de viață, încă n-ați ajuns la un numitor comun într-un fel sau altul, iar acum Uranus intră în casa ta a noua,
unde îți va schimba în totalitate mentalitatea. Dacă Jupiter n-a reușit să facă curățenie definitivă aici în mentalitatea ta, cu toate că eu cred că da, uh, intră Uranus și va sta 7 ani, însă se va plimba așa între casa 8-a, casa 9 la tine deocamdată. Aici vorbim despre schimbări radicale în viziunea ta de viață. Va face să vezi ce, dacă a mai rămas vreo credință limitativă aici în urma lui Jupiter, da? Dacă a mai rămas ceva care te ține pe loc încă din punct de vedere mental, să te deschizi, Uranus, da, va pune destul de multă presiune, aș spune, pe casa ta nouă, ca să te deschizi, să înveți din ce în ce mai, să înveți să te deschizi din ce în ce mai mult. Așa. Pentru unii dintre voi acest tranzit se poate simți ca un fel de criză de credință, da? Sau de încredere. E ca și cum nu mai cred în nimic, nu mai cred în viață, nu mai cred în religie, nu mai cred în... Da? Deci unii dintre voi poate aveți deja aceste neîncrederi, poate să fie, sau nu vei mai crede în ceea ce credeai până acum, sau în ceea ce ai crezut. Hai să zicem așa, până acum ai crezut în, nu știu, în religia ta, nu contează care este, și acum dintr-o dată ți-ai schimbat viziunea despre credință, nu se mai pupă nimic din ceea ce tu credeai cu ceea ce crezi acum în momentul ăsta de viață. E ca și cum Uranus te va face să te deschizi din punct de vedere al structurii mentale, pentru că vorbim despre semnul Gemenilor aici, și să-ți construiești propria ta filozofie de viață, bazată pe ce? Pe libertatea de expresie, pe egalitate, pentru că Uranus se ocupă cu asta, cu fraternitatea, egalitatea și libertatea, da? Respect între culturile sau viziunea de viață a altora în legătură cu viziunea ta de viață. Aici e vorba despre ok. Hai să implementăm și respectul. Dacă tu crezi în budism, ok. Dacă tu crezi în religie, e ok. Dacă eu cred în budism, e ok. Adică să ne înțelegem între noi. Da? Deci ne acceptăm între noi și cu asta basta. Nu trebuie să fim așa cumva foarte stricți, să îi facem pe alții, să ne dorim ca alții să creadă ceea ce noi credem, da? Să aibă aceleași credințe. Nu putem să facem asta. Uranus asta va încerca să facă dacă mai rămâne, dacă a mai rămas vreo rămășiță în ceea ce privește pe Jupiter, în casa ta nouă. Marte, Marte se află în casa ta 11, da, îl vedem aici și într-un fel sau altul Marte, mai puțin, te ajută să lupți pentru obiectivele tale de viitor. Casa 11 are legătură cu obiectivele noastre de viitor. E ca și cum aici se spune, haide, ieși, socializează în această perioadă, până pe 17 iunie poți să ieși la agățat dacă vrei, da? Poți să ieși la bărbați în general, dacă ești femeie și asta îți dorești, Doamne ajută, de ce nu? Însă aici vorba despre du-te, socializează, caută-ți acele persoane cu care tu să fii pe aceeași frecvență, nu mai sta singur, pentru că aici, în următoarea perioadă, Marte, după 17 iunie, intră în Fecioară. Și e mai potolit aici, în ultima casă, în cazul tău, da? Aici e ca și cum o să ai timp după aia să stai izolat. Nu e vorba să te mai izolezi aici, ieși la vânătoare, Marte vânează. De-aia am zis, du-te la agățat, nu se știe niciodată. În cazul în care ești singur, bineînțeles. Ideea care este că Marte formează o quadratură cu Uranus, da? Aici, această quadratură produce o tensiune în tine, o tensiune care cere eliberare. Eliberare de ce? De frici. Casa 8 are legătură și cu fricile noastre, da? Eliberare de fricile pe care le ai în legătură cu traume, traume nerezolvate din alte relații, fricile legate de vai,
mi-e frică că nu știu peste ce partener o să mai dau, dacă ai avut parte de parteneri violenți, da, nu uita ce am spus în prima parte a materialului, fricile care nu te lasă să te deschizi către socializare. Acum e momentul să acționezi, acum e ok să-ți depășești, da, aceste frici. Luna plină din Săgetător, în cazul tău, îți cade în casa a treia. Casa a treia, hai să spunem așa, e ca și cum mă mănâncă nasul. În viața unora dintre voi poate aduce, pentru că este un moment de culminație sau de culminare, da? Se aprinde becul în casa a treia, poate aduce în viața unora dintre voi persoane din copilăria voastră, nu știu, vă întâlniți cu prieteni vechi, cu vechi vecini, de ce nu, cine știe pe unde vă întâlniți cu ei, reluați anumite legături, îmi vine să spun, sau, sau veți începe o relație de prietenie cu cineva nou, dar un soi de prietenie cu vecinul, nu știu, uite, ai un vecin super de treabă și mergeți la o bere, ce știu eu. Da? Inclusiv online. Aici putem să vorbim și despre online, inclusiv și casa 9 și casa 3 și casa 11 au legătură cu online-ul. Poate fi. Sau la distanță. Nu știu. V-ați cunoscut sau vă veți cunoaște, de ce nu, în această perioadă online. Pe TikTok-uri, pe Instagram-uri, nu contează. Ideea este de online, da? Și să începeți o relație de prietenie la distanță. Luna nouă din Rac, în casa ta a 10-a, se va întâmpla, da? Aici vorbim despre posibilitatea de a planta semințe noi, după cum spun mereu, când e vorba despre o lună nouă, este vorba despre o intenție de a planta anumite semințe de intenție în legătură cu cariera, reputația și familia ta. În cazul în care ai reputația pătată, în cazul în care există tensiuni la locul de muncă sau între locul de muncă și casă, locul de muncă și tine, pentru că aici are legătură și cu ascendentul tău, deci aici presiunea în ceea ce privește zona carieră la tine are legătură și cu mă deranjează și pe mine, o deranjează și pe cei de acasă, da? Și e vorba despre a pune intenția de a, nu știu, de a, ce-ți dorești tu, ce simți tu în legătură cu cariera ta, pentru că aici e vorba să te asculți instinctul tău, inimioara ascultă, ce-ți dorești, ce te face pe tine să nu te simți bine, pe tine personal și ce probleme îți aduce cariera ta sau mama sau, mă rog, unul dintre părinți în legătură cu partenerul de viață sau cu relația pe care o ai. Tu trebuie să știi ce semințe de intenție poți să pui. Pentru că aici tu poți să zici, pui piciorul în prag la job și zici, eu nu mai stau atâtea ore la locul de muncă pentru că nu mai am timp de familie, nu mai am timp de nimic. Sau îi pui piciorul în prag mamei și spui, nu te mai băga în relația mea. Poate să fie și asta, poate unii dintre voi aveți probleme cu părinții care se bagă în relația voastră, da? Poate fi orice, dragii mei. Eu încerc să zic variante sau opțiuni ca să vă dau anumite idei pe care voi puteți să le folosiți. Da. Acum, mai departe. Pluto. Pe Pluto îl avem în ceea ce te privește în casa 5. În momentul de față Pluto este în retrogradare și este un bun moment de reflexie. Când o planetă este retrograd, cel mai bine este să reflectăm, da? Cum spuneam mai mereu în alte materiale. Să reflectăm asupra ceea ce Pluto cere să se schimbe în viața ta în zona casei numărul 5. În casa 5, cum casa 5 se ocupă de distracție, recreere, creativitate, copii, iubire, iubiri pasagere, aici avem, da, aventurile, ca să zicem așa. Așadar, revizuiește-ți această zonă din viața ta. Cum stai la această categorie? Pentru că Pluton în următorii ani va încerca să facă schimbări în legătură cu aceste lucruri și trebuie să înțelegem că Pluton nu vine să distrugă ceea ce este ok pentru tine, adică dacă tu ești o persoană extrem de creativă, ciudățică în felul tău însă, ești foarte bun creând,
da? Tu știi ce creezi, fiind balanță, putem să vorbim aici despre artiști, așadar, ești foarte bun în ceea ce faci, Pluto nu va distruge acest aspect, ceea ce Pluto distruge ce nu este benefic pentru tine. Așadar, revizuiește toate uh, acest conținut al casei numărul 5. Vorbind despre vărsător aici, întreabă-te ce fixuri ai și tu, ce fixisme, da. Pentru că Pluton va distruge tot ceea ce, va face să dispară tot ceea ce este toxic. Vrei sau nu vrei, te va curăța, îți va curăța casa numărul 5, ca să ne înțelegem, da. Ce idei fixiste ai în legătură cu modul în care creezi? Ce idei fixiste ai în legătură cu modul în care îți alegi partenerii de viață? Vrei copii, nu vrei copii? E o casa copiilor. Îți dorești sau nu? Distracția și recreerea e prea multă sau e prea puțină? Iubirile pasagere sunt prea multe sau îți lipsesc în totalitate? Adică procesul cam asta o să fie. Procesul este unul de lungă durată, va dura 20 de ani, așadar aici nu vorbim de pe azi pe mâine, însă, cum este retrograd, am insistat să-l bag și pe el în context ca să reflectați la aceste aspecte. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Sper că va fi de folos și să... Na, ne auzim cu bine pe mesaje. Vă pup. Ceau!